Romanian tilini үйренеміз. Сабақтың тақырыбы ас үй жабдықтары. O farfurie. Тәрелке. Un bol. Тостаған. O ceașcă. Kese. O cană. Saptayak. Un pahar. Stakan. O farfurioară. Tabakşa. O furculiță. Şanışka. O lingură. Kasık. O linguriță. Çay kasık. O lingură de supă. Az kasık. Un cuțit. Bıçak. Un cuțit pentru unt. May bıçağı. Bețișoare pentru mâncat. Tayakşalar. Un șervețel. Maylık. Un suport pentru farfurie. Tәрелке төсемі. O față de masă. Dastarhan. O oală. Kazan. O tigaie. Taba. O tigaie pentru prăjit. Kuru tabası. O cratiță. Kastrül. Un capac. Kakbak. Un ibric. Su kaynatqış. Un ceainic. Şeynik. O carafă. Kuman. O tavă. Naua. Un bol de servire. Sunatın tostağan. O lingură de servire. Sunatın kasık. Un tocător. Kisu tahtayı. Un curățător de legume. Kabık arşığış. O răzătoare. Ökküş. Un tel. Bulgavuş. O spatulă. Kalakşa. Un polonic. Ojau. Un clește de bucătărie. Kıskış. O cană gradată.
Өлшеуіш стақан. O lingură de măsurat. Өлшеуіш қасық. O strecurătoare. Сүзгіш. O sită. Елек. O tavă de copt. Pісіру табасы. Un vas de copt. Pісіру ыдысы. Un bol de amestecat. Араластыру тостағаны. Un sucitor. Оқтау. O mănușă de bucătărie. Пеш қолғабы. Un șorț. Алжапқыш. Un prosop de bucătărie. Ас үй сүлгісі. O solniță. Тұз сауыт. O piperniță. Бұрыш сауыт. Un borcan. Банка. Un deschizător de conserve. Консерва ашқыш. Un desfăcător de sticle. Бөтелке ашқыш. Un tocător. Un deschizător de conserve. Un capac. Бұл сөздерді мәңгі есте сақтағыңыз келе ме? Flashcards.com сайтына өтіп, осы және басқа да мыңдаған жинақтарды мүлдем тегін жаттықтырыңыз. Сілтеме сипаттамада.